Salutare! Astăzi avem un laptop Acer care vom face o mentenanță. După cum vedeți, este foarte plin de praf. Și vom face un upgrade la un SSD. După cum vedeți, are hard HDD. Clientul ne spune că funcționează foarte greu. După cum vedeți, montăm un SSD de 240 de GB, vom înlocui HDD-ul care s-a învechit și mai dăm o viață la acest laptop.